Înainte de a urmări un scurt material despre momentul acela istoric din 14 mai 1948, de ce să spunem statul Israel un semn al vremurilor? Pentru că vorbim mult în ultima vreme aici la Alfa Omega TV, ca la această emisiune despre semnele vremurilor, înțelegerea vremurilor. Am ales acest titlu, sper să nu fie o surpriză pentru nimeni, din anumite motive. Dintre toate semnele, Israel este statul Israel, înființarea lui, restaurarea lui este un semn al vremurilor. Poporul evreu este poporul lui Dumnezeu și dacă ne uităm în Apocalipsă o să avem o mare surpriză. Și aș pleca de la surpriză în Apocalipsa. Apocalipsa 22 despre Nou Ierusalim. Vedem frumusețea Nou Ierusalim. În Apocalipsa 21 citim așa în versetul 12 despre porțile Raiului, Noul Ierusalim. Era înconjurată cu un zid mare și înalt, avea 12 porți și la porți 12 îngeri. Și pe ele au scrise niște nume, numele celor 12 seminții ale fiilor lui Israel. Deci în Raiul lui Dumnezeu, Nou Ierusalim, pentru o veșnicie, este această amintire a celor 12 seminții. Înseamnă că poporul evreu este etern în inima lui Dumnezeu. Și fiindcă este etern în inima lui Dumnezeu, trebuie să fie și în inima noastră dacă vrem să semănăm cu Dumnezeu. De aceea este chiar un semn veșnic. Pentru cei care urmăresc istoria poporului evreu, sigur că a fost o mare surpriză cum într-o singură zi această națiune s-a recoagulat, să zic așa, modul în care, în mod supranatural, Dumnezeu în mai 1948 a instituit statul Israel, l-a restabilit după ce 2000 de ani evrei au fost răspândiți în toate colțurile lumii și după care au urmat și au revenit în patria lor. Pentru cei care mai puțin cunosc amănunte, am decis să inserăm la începutul acestei emisiuni un documentar, un fragment dintr-un documentar despre acel moment de restaurare a statului modern Israel. The decision to declare statehood was not an easy one, and it came after 11 hours of debate among Israel's leaders. They knew that independence meant instant war, but for a brief moment, in May of 1948, they put aside their battle plans and focused on announcing to the world that the nation of Israel had been reborn. With 5 different armies surrounding Palestine, the Jewish National Council had just 24 hours to prepare for a day that had been 2,000 years in the making. Council members placed a telephone call to Zionist leader Chaim Weizmann, who was in New York, rounding up United Nations support for the new state. When he heard they had voted for statehood, he exclaimed in Yiddish, "What are they waiting for, the idiots?" 350 invitations were sent out to Jewish leaders, rabbis, and members of the Haganah. Dark festive attire was requested, and the invitations stipulated that the time and place of the ceremony was to be kept secret. The council decided to hold the ceremony in the Tel Aviv Art Museum. It was a modest building, small enough to be easily guarded, and partly below ground level in case of an air raid. The council met for the last time to go over the wording of the declaration, which had been written by a group of lawyers. Religious members refused to sign the document unless it contained a mention of God, while others refused to sign anything that did mention God. David Ben-Gurion came up with a compromise. To the final line of the declaration, he added, "with trust in the Rock of Israel," a phrase that satisfied both sides. The night before the ceremony, Ben-Gurion still wasn't happy with the language of the proclamation. So that evening in his home, he rewrote the entire speech. While less than 2 miles away, the Tel Aviv Art Museum was being prepared for the ceremony. 2 carpenters worked through the night to build a small stage. The entire budget for the event was just $200. On the afternoon of May 14th, several council members met to approve the final draft of the declaration.
The text was approved unanimously. But just hours before it would be read, the new state still didn't have a name. Historical names like Zion and Judea were proposed and rejected. It was Ben-Gurion who decided that the name would be simply Medinat Israel, the State of Israel. Despite the instructions for secrecy, the news had leaked out, and a large crowd gathered outside the museum. Jewish leaders were now racing the sunset to finish the ceremony before the Sabbath began at 5 o'clock. At 4 p.m., David Ben-Gurion called the meeting to order. The crowd rose and sang Hatikvah. Then Ben-Gurion read the declaration aloud. The land of Israel was the birthplace of the Jewish people. Here they first attained to statehood, created cultural values of national and universal significance, and gave to the world the eternal book of books. Thus we hereby declare the establishment of a Jewish state in Eretz Israel to be known as the State of Israel. We appeal to the Arab inhabitants of the State of Israel to preserve peace and participate in the upbuilding of the state on the basis of full and equal citizenship. We appeal to the Jewish people throughout the diaspora to rally around the Jews of Eretz Israel and to stand by them in the great struggle for the realization of the age-old dream, the redemption of Israel. Placing our trust in the Rock of Israel, we affix our signatures to the proclamation on the soil of the homeland, in the city of Tel Aviv, on this Shabbat Eve, the 14th of May, 1948. Suntem la Realități și Perspective. Au fost secvențe din filmul Hope, Speranța, produs de Sibian. Aceste secvențe au arătat momente pregătitoare ale momentului declarării formării statului independent Israel, statului nou Israel, în mai 14, 1948, de către Ben-Gurion. Pe canalul nostru urmăriți în aceste zile chiar și acest film, dar și alte momente despre înființarea oficială a statului Israel. Desigur că filmul este mai lung, povestea este mai lungă, au fost niște momente pregătitoare care arată că Dumnezeu a avut un plan lung, dificil, dar a folosit anumiți oameni, chiar și pe Weizmann și pe mulți alți oameni politici din Marea Britanie pentru a pregăti momentul restaurării statului Israel, care a făcut ca istoria să intre într-o altă zonă. Să comentăm puțin acest lucru. De ce considerăm că 1948, înflorirea măslinului, cum spun teologii, restaurarea statului Israel, este un semn major al vremurilor, semn care n-a fost prezent în alte perioade de timp când se vorbea foarte mult despre întoarcerea Domnului Iisus Hristos? De ce nu a fost mai devreme acest semn? De ce a fost tocmai după al doilea război mondial? Pentru că al doilea război mondial practic a deschis o poartă datorită suferințelor îndurate de evrei, milioane de evrei care au fost uciși, datorită urii, s-a declanșat pe plan mondial o simpatie față de victime. Și această simpatie, pot să zic mondială, a fost din perspectivă umană, în drumul deschis pentru formarea statului Israel. Din perspectivă divină, eu cred că așa cum a fost o împlinire a vremii, cum spune în Galateni, pentru nașterea lui Hristos, cred că în planul lui Dumnezeu a fost o împlinire a vremii pentru nașterea statului Israel, renașterea statului Israel. Deci privim atât în dimensiunea umană și vedem că practic al doilea război mondial, după primul nu era
pregătită planeta pentru așa ceva, după al doilea a fost pregătită, dar dacă rămânem strict doar la dimensiunea umană, greșim. Trebuie să le vedem pe amândouă. Dimensiunea umană, perioada postbelică, imediat, după primii ani, după al doilea război mondial, și cred că, așa cum Hristos s-a născut la împlinirea vremii, în inima lui Dumnezeu a fost o împlinire a vremii. Deci nici mai devreme, nici mai târziu. A fost o împlinire a vremii. Deci aș parafraza Galateni în epistola lui Pavel către Galateni. La împlinirea vremii Dumnezeu, așa cum l-a trimis pe Mesia la împlinirea vremii, statul Israel la împlinirea vremii a renăscut. Încă de la început, chiar de a doua zi după declararea statului modern Israel, armatele de prin prejur au atacat Israelul și a fost cunoscută intervenția miraculoasă a lui Dumnezeu și statul Israel nu numai că n-a fost strivit și eliminat și aruncat în Mediterană, cum se afirmau potrivnicii din zona arabă, dar a și câștigat teritorii și și-a întărit poziția printr-o intervenție miraculoasă a lui Dumnezeu, dar de atunci încoace, în continuu, Israelul a fost sub presiune, a fost într-o zonă, într-o atmosferă geopolitică, să zic așa, într-o situație în care a fost înconjurat aproape în permanență de conflict, de adversitate. De ce? Ce explicație aveți pentru asta? Pentru că această adversitate, această tensiune politică, militară, spuneți-i cum vreți, persistă și acum și chiar s-a amplificat. Totuși este bine, când discutăm despre Israel, să vedem atât dimensiunea umană, dimensiunea istorică, cât și dimensiunea divină, teologică. Deci nu putem separa. Din perspectiva dimensiunii umane, este acest spirit de răzbunare a națiunilor din jur. Deci ei se simt nedreptățiți. Există chiar această idee a înfrângerii și trebuie răzbunată înfrângerea din 48 și ceea ce urma după aceea. Ură, invidie. Deci națiunile urăsc Israel și sunt pline de invidie față de Israel. Israel este un stat prosper, este o democrație, singura democrație din zonă și autentică democrație. Deci orice am spune, chiar state europene ar trebui să învețe ce înseamnă democrația în Israel. Nu vreau să merg mai departe. Deci nu se apropie indicele de democrație din majoritatea statelor europene cu ceea ce este în Israel. Nu se apropie. Libertatea cuvântului și celelalte. Dar din perspectivă divină, Israel este protejat de Dumnezeu. Este sub protecție divină. Și nu se va permite nimic decât atunci când Dumnezeu va permite o mare încercare peste Israel, o încercare care în profeții este descrisă, invazia națiunilor. Dar până atunci se pot strădui, nu vor reuși.